Bună ziua! Astăzi vă arăt cum se instalați Shadowfig. Intrăm pe Google, scriem Shadowfig 2. Așteptăm, scriem apc mod. Nu se numește chiar hack, nu e singur. Unii traper care să aveți grijă, nu trebuie să fie de 1.77 MB. Vă scrieți dumneavoastră modelul. Ca să puteți să-l actualizați după ce vă puneți de monthly, mai cunosc un program. Se numește că e hack. Nu l-am mai folosit de mult, dar am încredere. Aveți grijă cu ce vă doriți, că s-ar putea să vă primiți. Să zicem, acesta-i. Deodată că nu bun, mai căutăm. Și uitați, sunt două modele, dar niciunul. Îl folosim 1.9 sau 1 sau ăsta. Încercăm pe unul. Vedem dacă este compatibil. Și zicem că da. Este un model mai vechi și nu cred că ar fi bun pentru actualizare. Refuzați, onorabil. Și ieșiți, onorabil. Am zis că încercăm două, am încercat. Acum încercăm 1.9. Așteptăm. Să încărcăm. Peștul. De peștul. Vedem aici și sunt două modele. Pagina 2. Stai puțin să sunt. E un aspect dubios, ce credeți voi? Mai încercăm o dată. Și așteptăm. Uitați. Asta este. Shadowfig. Dăm link. Aici. E să-l descărcăm. File hoster. Frumos. Vom aștepta 15 secunde. Alții nu cred că există titan, dar eu o să le dovedesc ca să joc. Să vedeți ce ușor e să joci cu mod sau să zicem hack. Ce e în regulă? Așteptăm să vedem despre ce este vorba. Unde ești? Bun. Sync. Asta este Shadowfig mod APK. Înainte instalați. Așteptăm. Cât e nevoie să instalez, să așteptăm. Voi apăsa aici dacă e.
Deci e ceva neric. Ba nu, mi se pare. Nu e. E file dar asta mă știm. Dar asta folosim. Intrăm pe pagina lor. Dăm înapoi pe pagina și descărcăm și să zicem ob. Obul e o parte importantă. Și acum vom descărca obul. Urmăriți. Bun, am revenit. Bun, avem și data, da. Asta devine din 5 ani ce dată. Acum vom lua pauză. Am revenit. Bun, doamna mai. E un fișier aici. Îl luăm. Frumos. Dacă nu aveți 8, mai întâi, creați voi folderul. Și mie mi s-a întâmplat asta, dar am creat eu folderul. Acum vă dau OK. Trebuie să apară așa și așteptăm. Te-ai vorba ce să spunem, nu trebuie. Vom aștepta. Ora o făcut pauză. Da sau nu? Hai, lăsați-o. Îl mai lăsăm. Bun. Iată. Unul e pregătit de jucat. A fost greu. Și acum intrăm pe Shadow Fight 2. Nelly. Vedeți? Eu v-am spus. Bun, dar nu s-a terminat aici. Mai avem ceva de făcut. Încă puțin. Ultimul program pentru jucare. Fără el nu puteți să jucați. Alege dintre 1 și 6. Eu voi alege să aprind pentru a nu pot să-mi dar nu pot. Cred hack. Da, instalez Crack. Terminat. Intrăm în Crack. Unde ești? Unde ești? Unde ești? Unde ești? Deci s-a instalat tocmai acolo. Mi este mai ușor. Bun. Vedeți că e un pic mai actualizat pentru vom sări și vom intra în Shadow Fight. Și acum, mare dezbatere.
Nu uitați fiș. Dăm restart. Nerichi. Și acum așteptăm iară. Raportare. Și acum apare altceva, dar asta deocamdată change. Zicem că avea da, am încă o problemă cu, zicem, Nu v-ați compun. pentru că i-am dat să acum trebuie și acum intrăm un pic iar în joc. Așteptăm. Nelichi, dați-mă licența, facem chestia asta și așteptăm iar. Să fie un pic mai neevoluat, să știți. Pentru că să fie așa, deși sau niște minore. Vând dau una. Să te fac în timpul. Am de tot târziu. Stai,